Coasta de la Sinaia e una particulară, e unică. Am remarcat cu bucurie că domnul primar din Sinaia ține tare și aleargă și concurează alături de noi. Este un semn al aprecierii pentru motorsport. E o adevărată plăcere și relaxare să fac. Mai ales că cursa de la Sinaia este cea mai spectaculoasă. Am niște emoții foarte mari în urmă asta. Eu crescut în asta. Te fă calitatea asta. În 2005, când aveam deja 150 de ani, m-am dus la prima mea coastă să mă uit. Am văzut pe Băldescu cu un Ford de 780 de cai și am zis aici vreau să fiu. Dacă stau să mă gândesc bine, nici nu cred că a existat vreun moment în care s-ar fi putut pune problema să fac altceva, să-mi doresc să fac altceva. M-am născut practic între mașini și atunci nici nu m-am gândit, deci e natural ceea ce fac și cât o să pot, o să fac. Pentru asta mă scol dimineața. De mic, de la 6 ani, am fost la karting, m-am urcat prima dată pe la 5 ani și jumătate. Am crescut ușor, am trecut la alte clase și de anul trecut am venit alături de băieții mei. Am încredere în el, dar în același timp îmi doresc foarte mult ca să obțină un rezultat care să îl motiveze în continuare și să-i dea satisfacție. Sunt foarte încântată de el și sunt mândră. Sunt foarte mândră de Leliță. Și în continuare o să aibă toată susținerea mea, tot ceea ce are nevoie din partea mea cu mare drag și alături de el, trup și suflet. E greu să faci o cursă foarte bună de la început până la sfârșit. Sunt foarte multe variabile, ține și de timp și de cauciucuri. Problema e că traseul e nu de nivelat, exagerat de nivelat. Nu are legătură cu coasta. Îmi pare rău să zic asta, dar nu mai are. Mi s-a spart alternatorul a tăiat furtunul de la radiator, am pierdut antigelul, am derapat pe antigel și am ajuns cu o roată dincolo de bordură. Dar fără alte urmări, nici măcar janta nu s-a îndoit. A fost absolut primul viraj și am rămas blocat pe frână, lipsa de experiență și a spus cuvântul. Vremea este perfectă pentru urcările de astăzi. Sperăm să nu plouă în continuare. Abia aștept acum să înceapă ploaia, să văd cum e puțin și cu apă. Mie îmi place ploaia pentru că atunci scap de handicapul lipsei de putere. Anul acesta avem câți concurenți sunt? 93 de concurenți la concursul de coastă, ceea ce este într-adevăr o performanță și un record și pune probleme de organizare, dar în sfârșit care se pot depăși. Asta e motorsport. Te duci acolo și dai tot ce ai mai bun și nu se știe niciodată. Dacă dai ce ai mai bun, o să fii răsplătit. Eu am uitat de întrebarea care până. Domnul Jason Plato. Da, nu se vezi da, deja ține de la Sinaia și aia mai șmecher, cum era Cotabiță, așa. Și ce tot face cu ăla?